Vlăduț, bună dimineața! Ieri am povestit despre niște bunătăți din copilărie și după ce am lăcrimat buca la amândoi, asta ai hotărât să le faci. Absolut, păi nici nu se putea altfel. Te rog. Știi cum e atunci când ți-e poftă și cred că nu numai nouă ne-a fost poftă, cred că multora le e poftă și le este dor de niște chifteluțe marinate pregătite așa ca la mama acasă. Aveți nevoie de următoarele ingrediente. Carne tocată. Este important, e foarte important ce carne tocată folosiți pentru chifteluțe marinate. Eu v-aș recomanda, dacă le faceți din cărniță de porc și așa este cele mai gustoase, dulci și savuroase, ceafa de porc tocată sau spată tocată este la fel de dulce. Mai aveți nevoie de usturoi, dar nu în cantitate mare, pentru că după ce le prăjim, chifteluțele trebuie să stea într-un sos delicios. Așadar, pentru un kilogram de carne, nu mai mult de 2 sâmburi de usturoi. Ceapa trebuie să fie din belșug, pentru că aceasta aduce dulceață și multă verdeață, respectiv verdețurile tradiționale românești, foarte des folosite, pătrunjelul de grădină și mărarul foarte, foarte bine foarte bine parfumat. Ce faci cu pâine? Pâinea, am ales o franzelă simplă, cea mai simplă și cea mai frumoasă franzelă, să-i spun așa. Am să o, după ce îndepărtez coaja, am să o moi în lapte, în mult lapte. Acesta va face chiftelele să fie foarte, foarte pufoase. Trebuie să stea în lapte cel puțin un sfert de oră, apoi trebuie să fie foarte bine stoarsă și frământată împreună cu restul de ingrediente în carne până se obține o compoziție omogenă. Un mic secret, lăsați carnea la frigider să se odihnească circa o jumătate de oră înainte de a modela chifteluțele și de a le prăji în uleiul foarte bine încins. Să nu uităm și ouăle, care au un rol foarte important. La un kilogram de carne, nu mai mult de 2 sau 3 ouă, depinde de mărimea lor. Auzi, noi nu puneam franzelă când n-aveam carne. Puneam pentru prospețime, nu? Pentru frăgezime. Da, bine, să știi că nu numai pentru asta. Știu eu, în Germania se folosește pesmetul în loc de franzelă, dar nu este același lucru. Chifteluțele românești sunt mult mai delicioase decât cele nemțești, asta pot să spun cu mâna pe inimă. Sosul este foarte important. Sunt 3 ingrediente de bază pentru sos și anume, sosul trebuie să fie în primul rând foarte, foarte fin. Nu avem ceapă în sos, absolut deloc. Pentru sos aveți nevoie de roșii pasate, astfel încât sunt foarte, foarte fine, un pic de oțet, foaie de dafin și enibaharul. Enibaharul, pentru cei care nu știu, sunt niște boabe care seamănă foarte bine cu piperul, însă sunt un pic mai mari și foarte parfumate. Nu folosiți foarte mult enibahar, pentru că acesta va influența gustul în mod negativ. Sunt foarte parfumate, așa cum v-am spus. Mama n-avea enibahar, trei... tot piper punea, dacă vă întrebați. Două sau trei bobițe de enibahar sunt absolut suficiente. Hai, apucă-te de treabă și este. Mai vorbim. Mai...